să venim în România, să ne personalizăm bicicleta. Și am încercat, chiar dacă am un bike, am încercat să-l fac cât mai girly. I-am pus vise, totul e handmade, floricele. Să ai și un accesoriu british. Da, păi e la modă, nu? Dar de mic. Te-ai antrenat? Puțin. E care uite. O să rezist puțin o casă? Dar să ieși în cea mare care e? Burger. Burger e nu știu dacă vrem. Hai să zic un Unii soția. E aici și alt pic? A, Hai, Luca, mama, lasă fetele. Hai. Să-i strâng mai bine să îi cheltuiesc. Bagă bani! Alberto Centro. Thank you.